fază normală în timpul unui program de slăbit. Ni se întâmplă tuturor să stagnăm dacă vrem să pierdem kilograme, pentru că corpul nostru se adaptează cu numărul de calorii pe care îl mâncăm și la un moment dat e nevoie de o resetare a numărului de calorii. Îți sugerez că dacă la început ai pornit un regim alimentar cu 3 mese și 2 gustări, pe măsură ce te apropii de greutatea finală și observi că rata slăbitului scade, să renunți la una sau chiar la ambele gustări. De asemenea, dacă prânzul tău, în prima parte a programului de slăbit, când lucrurile merg bine și slăbim de obicei mai mult, putea să conțină și o sursă de carbohidrați, adică de pâine, de cartofi, de pastă, de orez, de mămălică, sugestia mea ar fi ca pe măsură ce te apropii de greutatea țintă, să renunți chiar și la prânz la aceste alimente și mai degrabă să faci combinații și pe prânz și pe cină între proteine, fie ele de origine vegetală, fie de origine animală și legume cu puține zahăruri.